Salut și bine v-am găsit la un nou live cu Biomutant. Asta e lansat de anul trecut, din câte știu îl voiam de anul trecut, dar ce să vezi, sărăcie, nu s-a putut. Nici nu m-am uitat la game, am văzut foarte puțin din gameplay-uri, că de obicei ce jocuri vreau să le joc. Nu vreau să mă uit la ele, vreau să le experimentez eu, să... Acum dacă e ceva, un joc pe care știu că s-ar putea să nu le iau curând sau nu sunt mare fan, să zic așa, să-l joc eu, atunci da, mă uit. Că se mai întâmplă, mai erau unele jocuri, știu ce trebuie să fac în ele, că m-am uitat, dar le-am luat, nu știu, peste 2-3 ani. Nu o să stau acum 2-3 ani sau așa, că poate îl iau, că așa nu aș mai uita la niciun joc, că poate îl iau. Bun, între timp să intru și în joc, o să fie pentru prima dată când intru în joc. N-am mai intrat până acum. Va trebui să fac setările la sunet. Na. Au pocnit! Au pocnit! A făcut bug. Da, se vede jocul aici sau? Ce a făcut? Ata crești. Am apăsat pe el. Deci până acum am mers, am apăsat click pe el. Crești. Ok, Gugu. Play anyway, dă-i acolo. Ce e sincron să faci? Că nici n-am intrat în joc. Am intrat, mi-ai dat. Vreau să ne bubuie urechile cum trebuie. Ori ne bubuie, nu ne mai bubuie. O să dau de aici așa. Am dat click în afară, am zis că poate, dar văd că nu... Dă, în continuu creezi jocul, what the fuck? Gugu, care-i problema? O să dau send and close. What the fuck? Încerc și să fac cu Biomutant și nu vrea să meargă? Mă play. Ne bubuie urechile în continuare. Dacă mi-ai dat toată crești, trebuie să caut pe net. Care e problema? Nu mai apăs nimic? Poate. Dacă după asta dă crești? Da, dă crești, what the fuck? Care e jocul? Leo, nu spune că nu merge. Biomutant Crash Pixel. Că stop overclocking. Nebunie! N-am niciun overclock pe el. Disable overlays, update your graphic cards, yeah, verify integrity of game files. What the fuck, Gugu? Unde era asta cu integrity? Oh, mai stăm acum. Ce să facem? Dar ce rahat ai, mă? Atunci... Să pun niște muzică. Dubios. Punem niște... rock. De boss. Băi, am uitat în Crash Startup ca să caut dacă e ceva. First thing to do is upgrade your graphic card. Disable Steam overlays, what the fuck? Vezi că nu merge, să trebuie să schimbăm. Îmi place asta, am găsit la... If you keep running into Biomutant crashing, it's likely that your graphic card
driver is faulty or outdated. Un metru, îl țin la zi. Mare parte. Mai mă uit pe aici să văd. Este restarter computer în Steam. Poate doar Steam-ul care dacă se dau restart la computer, lăsați. Dacă cred că dau și la overlay disable să fiu sigur. Gata, boss. Aparent lipsea ceva. Nu cred. Patching 25 de giga. Am început în forță cu Biomutant. Voiam așa tare și iau-l. Dar nu-i problema, așteptăm. Dacă merge bine, dacă nu, o să schimbăm pe Smite. Pentru că, de ce nu? Până să... Stai! Nu! Fuck! S-ar să-ți meu copyright. Nu! Dar n-am băgat de seamă, că eu le ascult pe astea constant. Le ascult și le ascult și le ascult. E, acum... Produsul aia că acum... Aia, dacă nu am copyright, în fine, da. Acum nu știu dacă să continui cu muzică de genul să dea copyright în continuu, că... Nu știu dacă ar fi o vreo problemă. Oricum îmi iau copyright, doar să dau pe mod după porțiunea aia. Aș putea să o tai după live. După să fac setări de genul. Setări. Edit. Asta din YouTube. Până atunci am intrat la muzică fără copyright. Care sigur are copyright. De acum vă tot uit pe aici, nu știu fix ce să pun. Pun asta. Au. Vai, de asta o groază cu patch-ul ăsta. Nu e frumos, doamne, nu e frumos. Opa, au făcut update la We Were Here Forever. A apărut recent jocul. Foarte rar, o lună, maxim. Văd că au făcut update, o să mă uit după. Ei, mă uitam că cineva nu prea are chef de vorbă, din păcate. Dar nu e problemă. Avea 20% patching. Bă, dar eu nu înțeleg asta cu instalarea, ți-o instalezi și după lipsește un file ceva. No. Aparent se mai întâmplă și chestii de genul pe live. Măcar nu să-mi degeaba mai ascultă muzică. De fapt, ce joculețe micuțe am așa să... Nu prea am joculețe micuțe.
Mă gândeam ce aș putea să joc între timp. Aș fi zis TFT, dar la durează mai mult decât... Deci când pe browser, gata, asta fac. Așa că îndrop aici pe site de jocuri. Aș fi avut, dar trebuie să le instalez. Cred că o să dau pauză la asta. Acum... trebuie prostie asta de aplicație. O să dau play așa? Da. Că nu l-am. Nu putem să jucăm pe net. Ia că intrăm pe free. Momentul când am intrat pe... Oare merg ăsta de pe free? Stați așa, stați așa. Sau ce joculețe sunt pe aici? Asta. Bă, sau a găsit pe ăsta. O să-i dau mult că s-ar putea să aibă muzică cu copyright. Îi dăm display view. Bam. Ăsta jucăm. A venit și povestea. Au furat prințesa. Trebuie să dau pe ceată. Du-te, bă! Așa, nu pot să dau și o space ceva? Ba da. Apare, nu era pasiger, servea cu ăsta. Merge oarecum dubios. Bun, punem pe ăsta, logic, punem. Hai da. Ne ducem mai departe, hai. Până își face asta pe aici, noi ne jucăm asta. Da, hai că i-am dat avoid maxim. Na, nu prea e de... Cred că la mine se vede seara că nu e și aici de frame, prostie. Da, nu avem. Dă-i. Hai să ne batem, bam, bam. Avem ok. S-au împedicat. Poate să o deschidem. Nu știu ce asta. Improve your kids. Bine, asta așa. Dă-l ăsta și mai multă putere. Da, puteam să-i măresc, da, corect. Unde mai e? Păi schiu eu. Uite-o. Dă-i viață. Dă-i lui ăsta așa. Lui ăsta. Lui ăsta aș vrea să-i măresc. Tacul și viața, uite așa. Toți până la 6, hai da. Nebunie, du-te. Așa că îl mai plestim o dată. Bam! Un hit. Îl batem și pe ăsta. Mamă, un hit. Pac. Ne băgăm și pe între ăștia. Mă obligi tu să mă duc jos. Vreau să mă duc sus. Din păcate nu văd chat-ul. Ia și tu din asta. Ia tu de viteză. Ia și tu așa. Ei, hai da. Plășc. Bun. Acum tu nu te mai bați aici singur. Bun, ne-am dus departe. Ia, avem aici de o viață și... mergi până așa.
Dar stai că aveam aici pac. Așa să-mi dă 2. Asta îmi dă 2 viață, dar uite așa. Asta îmi dea 2 viteză. Până așa să fie. Oricum mă interesează numai alea de putere și așa, dar momentan n-am. Cine știe aici. Viteza de fapt m-ar interesa cu oarecum. Păi ăștia-i bat ca să ne completăm. Fac. Merge așa. Ăsta. Cașchetă. Încă 60%. Bagă și în viteză. Hai să băgăm pentru viață. Zic că și asta e bună. 2 viață, 1 viață, 1 viață. Asta e de viteză, nu prea mă interesează. El ăsta să dea tare. Văd că oarecum echilibrat. Bun. Aici încă mai are. Nu vreau să mă bat cu ăsta, nici cu ăștia. Cu ăsta da. Vede așa, bravo. Mi-ai dat macet. Fac și cu ăștia. Nu cred, fix arma n-a luat-o. 2 viață. Și asta cât îmi dădea? 4. Schimb armă, bossule. Schimbăm haina de minion. 3 viteză. Tot o putere. Du-te peste el, așa. Trebuie puțină viteză. Păi nu pot, nu? În spate, poate. Sabie, katana. 2 power. Ăsta de distanță, de fapt, dar, să știu, uite, mi-ar fi prins bine nici de distanță câteva, să pun la istorie. Păi din spate aș putea să pun doar putere. Ăștia din față, primii 2, defensivă, viață. Și tot n-apucă. De viață, mea. Ba. Sau așa. Nu, ok, vreau să văd pe ăsta dacă e ceva nou. Chat. O să pun pe viață la voi. Pe voi pe putere. Cașcheta de putere. Ăsta de așa. N-am ceva de putere pe ăsta. Pare nu. Dar las și pe ăla din față să aibă putere. Patru. Tot 2. Mergi 2. N-ar mai trebui să mă bag cu ăla de primul, nu știu ce tot o fac. Și n-apuc. Hai de viață. Empty chest. Cred că mă bag cu toți când parcă îmi dă pești, da? Parcă.
Aia nu cred, n-am reușit. Am vrut să iau ăla, lăpticul ăla. Încă o mănușă. Așa. Uite aici. Ia. Du-ti. Hai batem și cu tine așa ca să luăm bonusul ăla. Acum. Uite, hăinuță. În primul rând, am multă viteză aici. Vouă putere. Mi-a venit strânt. Tot 2. Sunteți de viteză și n-am nevoie de ele. Dacă e viteză, doar să bag eu punct atât. Mă ne batem cu toți ăștia. Văd că rezistăm. Mai facem și bănuți. Parcă altceva, a? Vezi că am ajuns mai departe. În rost ne trebuie nouă viteza. 3 viață. Boss, ia. 4 viață chiar. Dar 1. Hai să avea de 2. De unul, dar e de distanță măcar. Acum își dă verifying la fișiere. Dă-ți verifying, ce să fac. Ne batem pentru puncte. Nu. Nu a sărit cum trebuie. Cașchetă. Patru 5 putere. Am să zicem de 4 viață și asta la fel. Na, momentan cât e așa îi dau și lui ăsta viață. Cașcheta să tot așa viteză. Ce multă viață i-a luat. Așa, bun. Mi-a dat pistolul, perfect. Dă-i, bate și pe ăștia. Bate tot ce prinzi, nu lăsa. Auzi, 3, pac. 4, pac. Am să avem 4, 4. Altceva mai e pe aici? Viață, nu, așa, putere. La fel de mult îmi dă. Adici. 4 viață. Văd că aici nimic de putere. Bun, hai.
Hai să nu mai pierdem timpul cu ăștia, luăm așa. Fac. Hai, bătaie. Ah, fac, n-am luat pe asta. Tot așa un pistol. Arbaleta cât are? 3. Pistolul tot 3. Asta au ajuns de 4. Moment. Hai că ți-e spun așa că nu prea e viață. Dacă vine aia te lovesc o dată de 2 ori și aia a fost. Bun, și acum ne batem cu ăștia. Cred că am ajuns la boss. Vezi că îi dau ca lumea. Easy, din prima. S-au împiedicat. Trebuie să fac chiar primul dacă vreau mai multă energie. Bun. Da, dar nu prea n-am aici nimic. Din zona 2. Uai, de nu mi-a dat deloc energie. Op. Se împiedică direct. Îi batem pe toți. Hai, până să face asta bun și-a făcut. După tura asta reîncercăm jocul. Da, nu rezist să mă bag cu toți. Că să iau laptele. Nici nu mai știu ce am luat. În fine. Bun, pauză. Ia să vedem. Pregătiți-vă urechile. Synchronizing Steam, nu știu ce, dacă dă iară crash, jucăm și mai might. Până rezolv eu cu Biomutant data. Bă, și vreau să joc. Aia e problema, că chiar vreau. Că dacă zici, bă, o joc acolo. Dar de fapt am putea să încercăm aia cu Steam-ul. A blocat o leacă, op. Bun. Hai se vede jocul așa sau? Se vede, boss, se vede. Este, bă. Putem juca. Please read before playing. A very small percentage of individual may experience epileptic. Nu știu ce. Ok, nu mă interesează. Dă-i skip. Asta cred că e singurul care zice de epileptic și gen să citești fără să mai sară. Baban, baban. Deja. Puteam să las mai jos, că zice barely, eu când zic barely, bă, abia îl văd. Eu te le iau. Nu știu acum pe ce ar trebui să joc, de pe controller sau de pe tastatură, cum ar fi mai ok.
Biomutant. Vreau să văd eu cum se aude asta. E cam tare. Mai pe ceva la Muzica. Ui, vaca bubuie. Ce inteligent asta. Să ai... Opa, uite ce tare. Are română. Are. English. Englese. How can something as beautiful as this be dying? A plague is ruling the land, but the tree of life still stands. Question is, for how long? End is coming to the new world. The tribes stand divided, in need of someone strong enough to unite them, or bring them all down. This is a story with an unusual beginning. Jocurile astea mi se pare mai interesante așa. Let's expect an unusual end. Unusual end. Welcome to Biomutant. Settings. Always așa, am văzut că mi s-a dat automat pe nu știu, o să-i dau master-ul. Nu, că se aude încet acum. Sound effects, ambience, user interference. Vedem în joc. S-a dat automat. Acum e pe full screen. Hai, las așa. Aici așa, văd că... mi le-au pus pe toate pe maxim, sper să-mi ducă. Era, nu știu ce, văd că nu sunt foarte multe comenzi. Știu, o să fie, le învăț eu. Bun. Acum pot să zic. Salut și bine v-am găsit la un live cu Biomutant. Hai să vedem cum o să fie jocul. Să dau direct pe hard, dau direct pe hard. Nu dau pe extrem, nici pe cel mai greu. Am văzut să dau pe greu. Să vezi bătaie o să-mi iau acum. Io, otole, asta ți eu. Wow. Care e diferența? Melee damage are puțin. Dar văd că toate sunt așa. De jos cu 6%. Aici ce arată asta. What the fuck. Deci asta nu-mi place că n-are melee damage. Scade prea multe și îmi crește foarte puțin energie regenul. Ăsta nu-mi place capului. Dar crește și health-ul, crește melee damage, îi scade foarte puțin energie regenul, dar are key energie mai mult. Ăsta îi scade melee, dar îi cresc al celelalte, power, nu știu ce. Deci e mai inteligent ăsta. Asta are vitalitate mai mare. Vezi că ăsta îi crește ca lumea. Ăsta barterul ăla. Da, îi scade alte. Da, critical ce? De fapt ăsta nu prea se vede. Ăsta mi se pare momentan cel mai bun. Alea perex și arată și ok. Stai, pot să dau... Nu că ar fi ceva genul de un random aici. Asta văd că îi crește la loot chance și prostie. No, alea perex. Attributes. Define your character starting attributes to see in more detailed explanation of what effects each attribute has. Press. Așa. Define your genetic structure. Da. Dacă îl pun pe strâng, îi crește capul.
Asta e genială. Să-i crească capul. Deci la vitalitate îi se subțiază capul. Carisma e mai înalt, așa. Intelectul crește capul, agilitatea se face mai înalt. Asta se face mai așa. Bun, deci stai așa. Dăm undeva prin centru. Noi pe ce ducem așa? Pe strength și agilitate, dar cade Q și... scade prea mult. Asta cum scade melee damage acum. Aș putea așa. Nu știu fix cum să îi dau. Dau așa. Puțin mai mult strength, mai multă viață. Choose a genetic resilience. Și scad celelalte, deci... Nu, o să las 6% toate. Choose your first style. Ei, stai că se mai frumușel așa. Am place așa. Îmi place asta aici. Pick your main color. Pick your main color. Oh, uite, Choose your detail color. Asta vreau alb. Uite, pot și brightness, a? O să dau back. Pick your main color. Choose Așa, your am mai schimbat puțin culoarea asta. Detail. Nu, eu vreau așa și îl vreau alb. Sau? Potentul ceva? O mică Pick a tintă. class. Commando. Oh, Deadeye. Commando. Psyfreak. Psyfreak. Saboteur. Saboteur. Sentinel. Deadeye. Deci Deadeye. Your range weapon are reloaded instantly and your next magazine is granted 20% more damage. Commando. Fury. Range weapon attacks inflict 10% more damage to the target. Ok. Psyfreak. De ce am mai mult doar pe bio? Deadeye. Commando. Nu știu de ce. Commando. Văd că ăsta îmi dă și critical chance. Mi-ar plăcea de dau eu totuși. Commando. Psyfreak. Așa. Spark Ball. To shoot a Spark Ball, press down the input you have bound to ability 2. It will make you throw the ball in the direction you are facing, inflict damage to the enemy hit. Your key energy regen is increased by 20%. Saboteur. Saboteur. Melee dual wild skill, equip two different ones, handed melee weapons with dual wild them. Your dodge energy is reduced by 20%. Asta mă plăcea totuși, dar... Da, care că cazul. Sentinel. Așa zic. Your base armor is increased by 10. Deadeye. Cred că mi-au Deadeye-ul. Deadeye chosen. Sounds good. Sounds good. Here's somebody with a troubled past, Ei, ce frumos born asta. into the spotlight of a story that's already begun. X-ul e așa. We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living. E careva pe aici să-mi zică stânga sau dreapta. But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything.
color me light for freedom and loyalty. I'm dark, as in strength and power. Dacă mă duc pe stânga am de putere, dar dacă mă duc pe dreapta e loialitate. Mă duc pe putere! Allow me to introduce myself. I'm the dark side of you. Your inner voice, to be precise. An echo of the balance and consequence of your actions as you move forward. I'm not sure dark is for me. I'm in the darkness. You choose that thing over me. Yeah. I'll be here waiting for you when you have a change of heart. Yeah, ce tare. That thing? I'm right here. Let me remind you, we're two halves of the same, with the difference being I'm the better half. Asta ar fi gen yin-yang, mă gândeam că uite, ăla are ochii albi, dar tot negru și ăla are ochii negri și totul alb. Better half. My way is both better and brighter. Light makes it easier to see the best end. The best end is the one you decide yourself, and it seems we're headed in the right direction. Gura mădii, bam. Dark. Somewhat dark. Oh. Acum din nou. Acum să zică cineva, stânga sau dreapta. Cred că merge pe stânga. Guess left can be right sometimes. Na, guess left can be right. Auzi ceva. Astea poți să-i tai? Nu. Ce la ponei? Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. No. Eater's Do you meat. remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. Hai da. Cred că e ursul ăla. Aha. Hai, ce tare. Right here. Ia uite-l, bă. Bă, dar nu mă pot feri de asta, nu reușesc. Am apăsat butonul greșit de data asta. Viper White. Aha. Rabbit Fury. Wow. Hai, scoate-mi noi. This is not the time nor place to end this story. Hai că până acum îmi place. Nu mi-a plăcut începutul că crești. Era crești. A trebuit să stau încă jumătate de oră. Așa, aseară eu l-am pus la instalat. Și acum trebuie să verific jocurile. Dar e că uneori că dacă intru în ele au ceva poveste care se vede doar o dată, știi? E nasol. This time, it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. Uite cum alergă. Dar am impresia că nu prea se
Se mișcă ok și așa că o să scad din ăstea. Hai, bun, frumos. The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started to die. Trebuie să merg după altceva, de fapt. Move forward the enemy to target them with the melee attacks. Aim the camera towards the enemy to target them with range attacks. Reload. You range up and press right button. When the ammo indicator is red, you can perform a reload, quick reload. A quick reload will shorten the reload time and increase the damage of the next bullet. Quick reload by pressing așa. Key energy used for dodging, using mutation and performing special attacks. When you're out of key energy, you will be unable to perform these actions. Your key energy regenerates both in and out of combat. Bullets everywhere. Click. Nice. Să mă uit aici. Auto mode, ce tare. Game. Compass ok, este așa. La video, vertical sync. O să las așa, să nu fie. Poate... Upside. Nu știu cum dacă pot să găsesc obiecte sau nu. Dar vreau FOV-ul puțin mai mare. Camera. O, și o să-i dau 85. Ai, ok. Parcă prea aproape era așa. Weapon add-on. You found the weapon special effect add-on. Attach it to your range weapon to give it an extra damage type for as long as the ammo lasts. Some enemies have a resistance or weakness to different weapon special effects, so use them wisely. Ăsta are quality decent 4. Electrocuting Heaven. Mă, ești nebun? Da, vedem equip. To attach the special effect add-on, select it through the consumable quick menu. To open the menu, hold mai e hold, da. Gear. In this section you can change equipment and weapons. The circle icons represent part of the body that can be geared up with equipment found or bought from vendors. Your favorites can be saved in the outfits menu. Main hand. Inventory sorting. You can sort your gear according to different stats. You can scrap the highlighted piece or gear for crafting resource by pressing Y. Ok. Offhand. To silver grip. Mă rog, Wung Fu to dual well. And ăștia, tors așa. Văd că am rezistență la frunze.
Sau ce-o fi aia? Am dă frunze dacă îl sparg? Outfit. This is the outfit menu where you can create and save different gear setup. Oh, functions. Flashlight. And glider, turret, boost. Asta mi-aduce aminte de Ratchet & Clank. Aura. Ah. Deci aura daură score reflects your inner balance. The tool halves that complete wellness that flows through all thing and change as you make choices in dialogue and interact with captive and civilians. Throughout the game, meaning you will gradually become stronger in your conviction. Interesantă ideea. Aura and Sea Power. These choices and interactions can award you with psi points that you can use to unlock powers at psionic totems. Certain powers can only be unlocked if your aura is dark and some of it's light. Child aura, you will have a separate score as a child, and the choices you make in those dialogues will affect how character remember you as a child. Wow. Somewhat, dark aura means a lack of capacity for morally right or wrong behavior. That's tailed. Okay. Dar sus și jos nu am. I-am dat echipul ăla. Aparent e direct add-on pe el. You find a medic supply. Bags like this contain items that can help you to heal. Your health doesn't automatically regenerate in combat. You have to use consumable or find other ways to heal. Health regen 50, duration 5 seconds. Pick up. Acum e aia. You can use a bandage by holding the quick slot menu input and selecting it. Vezi că e măricică harta. Da, nu mă duc acum acolo. Pot să fac asta? No. Pick up. Ce asta? Clamp screw. Common. Defunct 2. Rock coated 2. 12-27 are. Opa. Regen. Am înțeles. It's in your grasp. Ce dracu are, mă, s-a pornit telefonul. Iată ce țopă-i. Hai, bă. Pairing. Remember to pair enemy attacks when the enemy attacks you and you see lightning bolts flash over their heads. Press The oil Parry. sludges everywhere. To most, it only means death, but some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Sound good. tot a fost unul. Cu pistolele, că doar sunt pus pe bine. For enemies can often be looted for healing items. Find the highlighted fallen enemy and then press Y. Remember to use your healing items when you're wounded. To open the item, select
selection hold up. E asta. O gumă. Dandy Candy. Am făcut pofta de dulciuri acum. Ia uite-l, bă, au dulciuri. Ei. Clink și clink. Am făcut de ulei cu totul. Mă necam? Ei, uite-mă. Oare îmi trece sau trebuie să intru în apă acum? Văd că și revine. Ok. Era să mănânc acolo aparent. Am învățat deja să pun și singur. Fac. Fuck. Right between the eyes. You're bruised. Vezi că la periuri cât de cât m-am descurcat oarecum. Regen. Pasiluțe. Pot să-i dau... Da. Vreau să folosesc. Uite cum, what the fuck. 50. I-am dat drumul fără să rău. N-am știut că așa se folosesc. Cam nașpic. Îmi țin sus și dacă dai drumul, ți-o folosește. N-am știut, boss. Aici Nica. Prea liber să nu fie inamici. Aparent. Iron wall. Shielder. Some enemies carry large shields. You need to break the shield with melee attacks before you can deal damage to the enemy. Am încercat. M-a prins. Uai. O facă. Încerc să-i dau perii. Wow. Upgrade points. Defeat enemies and completing quests will give you XP. Leveling up allows you to raise one of your attributes by 10. You will also get 1 point that you can use to unlock skills in the Wung Fu and perks menus. To go to the menu, press... Ok. Aici? Da. Dăm boss, ce ai aici? Energy. Bobo. Bomboane, uite, mi-am făcut o poftă de bomboane. Ups, butonul greșit. Increasing attributes when you level up, you can increase an attribute așa, ok, bine. Se da mai mult? Barter.
Da, mă, putere. Getting jacked. Upgrade points. You will learn așa. Astăzi. It's time to unlock your first special attack. Ranger melee. Uite, avem și basic ranged. Maneuvers. Close combat. Unarmed. Nu, că two-handed slash. Avem și percuri. Dead-eye. Puteam să mă uit asta. Asta era. Ok, în fine. Asta nu pot. Asta trebuie să văd o chestie. Hop. Ok, dar trebuie să apăs doar o dată. Eu țineam și ăsta apăsat. Look, an emergency box from the once was. A rare sight. Nice. Pick up. That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Interact. Nice. Că s-a spart cu totul. Whoa. Wow. Whoa, be Find a careful. way out of this place. No, really, I mean it. Și double jump out. The Morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Special attacks when weak to wolf, da. You're on your way to perform a special attack. Possible special attacks are prompted in the lower right corner of the screen. Pressing the indicated input while it is shown will trigger your special attack. Blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. Carving it up. One. You observe the biolob. There are points used to unlock mutation. You collect bioblobs, no lobs. Bioblob by defeating morgs and finding containers at various places in the world. You can use your bioblobs to unlock special powers at any time by accessing the mutation part of the menu. Bio points. Nu apropiatoare destul de asta? Nu, aici n-are ce să-mi dea. Ok. Am scăpat, poate. Get out of bunker 101. Ok, mai departe, va merge urât. Toxanol built vessels called arcs to save themselves from the impending doom. But was it too late?
It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. No. Intellect. We found puzzles. These are scattered around the world. Some open new paths, while others feature different rewards. To switch node is selected to use. Okay. To rotate nodes, press așa. This is the number of rotation you have left. The higher you intellect, the more move you have. Each node has a certain position, it must be rotated into complete the puzzle. Running out of moves before that may have consequences. Așa. Just a few moves left. Make them count. Așa. There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and, without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right. But no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. Nu știu cum am făcut atacul ăsta. Am apăsat două odată, ce am făcut? În fine. Da, ce urât merge aici. The sound of spark metal going pew pew is never a good thing. Going piu piu. It's coming from behind that door. Deci mergem în partea altă. A warning label. The box looks like a potential brain melt. Need the right key? No. It's going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. N-am băgat de seama. There you go, there you go. There you go, there you go. Out of date. Airstrike, perfect countering. Perfect countering the enemy. Attack will stun them. A stunned enemy has starts circling above their heads, and after hitting the enemy again, you can launch it up in the air by pressing left button. The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. Switched off the lights.
The last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. Nu mai întâlneau ăstea. Lucas. Ok, să cum e ceva aici? That's a good find. Acum e ok. A new friend, an old friend. He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. You just can't figure out why. He presents himself as out of date. He knows he's way overdue, but he hasn't given up. He doesn't seem surprised that you don't recognize him. You were just a child back then, the night everything changed. There have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall, and he's happy to see it's true. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad. The child could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past. There's no doubt you're the child, and that what Lupa Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. Had it not been for the Tree of Life, no one would have survived. He hopes you at least remember the tree. Remember. Umba. Dialogue setting. By default, dialogues are set to advance from the NPC line to the next automatically. If you want to manually advance the dialogue, you can change this in the settings. Nu, mulțumesc. Uite, eu mic copil aici. Ia uite la ea. Ups. Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here. You're such a good child, so you probably did. Even the young forget. He understands why you came all the way out here, to see them, the potato people. The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. Vreau să bage cumva asta. You might be right. Like potatoes, they're packed with energy, an excellent source of ki. Nono prefer to hide in glitter grass. He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one come out of hiding. Du-te. You found one. You found one. You should be proud. They don't come up for everyone. The Nono's ki energy is just what the Pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. Oh, what Pensai?
The small tree you saw up there where you met will eventually grow into a tree of life and start giving back to nature. It'll be the heart of the land. You'll need to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is with the burst of ki released from the nono as they become one with the tree. You need a net to catch the nono, and he wants you to use his, but asks you to be gentle. The nono are sensitive beings, an embodiment of ki, the primal energy. You handle that net like you've never done anything else. He's impressed. One day, he hopes the tree will have grown tall enough to sustain the world. But today, your focus is getting this one to become one with the tree. The inosculated pensai. Yeah. Oh, is that frumos? Now that you've seen the nono's connection with the tree with your own eyes, you have no reason to doubt. From this day on, he'll make nurturing the pensai into a tree of life, a life goal, not only for our village's sake, but for all of us, everyone. One day, the land won't be as peaceful. Not even your Muma will be able to protect us. He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking for you. You did good here today. No, she's got lots on her mind and needs rest after the raid last night on the Lupin camp with her disciples. Wonders if they let the Predator family live or not. Așa se face, corect. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you can follow. He says he remembers every single day he devoted to growing the tree of life, but now he's afraid it might be in vain. The tree started to die when the end of days begun, and it wasn't long after that that the World Eaters arrived. Okay, so World Eaters. The genetic evolution that occurred after the apocalypse the Toxinol Corporation inflicted on the land set the World Eaters' DNA into overdrive. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his octopod from the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Nocto has tamed the Midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Finally, Goop is almost done with the Goo Glide, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. Out of Date says his friends are gearing up to stop the World Eaters. There's one at the end of each route. The road ahead won't be easy, but he's counting on your support. His friends aren't strong enough to end this on their own. He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters.
Ah, deci el era Elvis. Ok, mulțumesc frumos. Și o să vin acum întâlnirile sau acum. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. Ah, că mă aștept să vină inamici, sau? Pare nu vin. Wow, dar frumos Know that afară. the tree of life is dying. Its days are numbered. Without help, it can't endure the environmental change and assault from the world eaters. Biomutant. Acum începe. Experimentul ăsta, unul. Oh, că sunt pe sprint. A signpost maps it out for the cartographically challenged. Let's see. Signposts are found near location of interest all around the world. You will unlock a signpost when interacting with it. You can fast travel to a signpost you've unlocked by selecting it on the map. To open the map, at any time press butonul ăla. Da, face pișul pe el. Opa! Ce cu ăsta? That must be the world eater that chewed off Out of Date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. Ar trebui un tank pentru el. Look, a survivor. Glad to see someone made it. He's heard the stories about the terror inflicted by the world eaters to other enclaves, but never expected one to come all the way here. Aura, your inner balance is two halves that complete așa. Ah, ok, asta cu dialogul, ce ne mai zis. You are those who always act in the same manner, and our wellness is the sum of the choice we make and the action we take. The balance of your actions creates your aura score, which affects your dialogue with other characters. He worries there won't be much left to save if this continues, even if the Tree of Life survives the attack. He doesn't know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart. C points. Interacting with captives MC shrines will award you with type points that you can use to unlock psionic powers. Powers can only be unlocked once you have reached the required dark or light inner balance. Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not by your intentions. He's grateful for that. You still seem to have a spark of light in you. That's a spark of light in you! So much of it. Okay. What's there to like about light? It hurts to look at. Not as much as it hurts to look at you. Always making this personal. And you're always trying to pretend it's not. Da. Acum e ceva genul pe cine alegi și ăla îl lovește pe celălalt. Side points. You have gained a side point. You use it to unlock powers in the mutations menu. Some powers are locked by the aura score, meaning that your side points can only unlock powers of the same color as your current aura or those without color.
There's out of date again. He must have missed something important. Out of date says you will make a better stand against the World Eaters with the support of a tribe, and there are 2 nearby. The Myriad tribe is likely to be a good match as they act on the understanding of the greater good and have a code of honor. Regardless of who you choose, it won't be easy, as the conflict between the tribes is worse than ever, teetering on the brink of war. Oba. The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. The Jagni tribe only ever had one conviction: to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world, and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Nu mersi, mă văd cu ea din dreapta. Out of date says someone needs to break the stalemate and shift the balance of power to either Jagni's or Myriad's side. Myriads. He believes the tribe Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part. Out of date will be waiting for you beneath the Tree of Life if you lose track of what you need to do. Quest tracking. Your current and started quests are shown in the journal. See the top menu above. You can change which quest you track by opening the journal tab and selecting another quest. Mă uit aici la Traves. Sunt mai multe. Lotus. Uite, Jack din ăștia samurai nebunii. Cu arpaletă. Ăștia sportivi. Piciu. Machu Picchu. Și acum zice de fiecare. Jagni Dark direct. Uncati Light. Maximum Dark. Și Maximum Light. Ok. Inventory. Consumables. Da, cred că sunt. Dacă le sparg. Nu. Îi dau scrap, nu îi dau scrap. All melee parts. Nu mersi. Ce mai am? Furgol, nu. Ok, atunci de ce vrea la Gears? Dacă nu înțeleg. Main hand n-am nimic, ăsta n-am nimic. O, păi toate. Ai ceva pe aici și nu m-am uitat? Ok, nu înțeleg. Another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? Aura balanced. Oops. My neck. It's unusual that natural tunnels like this still exist. Most of them got flooded. Sud. Mi s-au plăștit urechile. Dar nici nu știu cu care sunt.
Ah, cu ăștia vreau. Aici sunt sanje. Oh, nu. Jean... Da. Nu mai știu cum se numesc. Jagni. M-am uitat sus. Aha, deci dacă în apărare nu mai. Bun. Jos cu tine, mă. Pot vreau să ăsta, nu pot. Văd că se atacă între ei. Jagni și Miria. Bine, Jagni sunt trei. This area was beautiful before the tribe war began. Look at it now. It's a war zone. Oh, iară bomboane. Sau cred că era bomboana aia. Ce tranșee au ăștia aici. Ok. That's the Myriad tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. Ia să și fac boss. O să fie prieten dacă le zic că vreau să-i ajut. It's a beaten path to that door. If you go there, you'd better make an entrance. Care ești, mă, Says tu? they're wary of strangers. They're at war. Wonders why the Sifu would want to see you, but he'll let you in and give it a try. Ce rapid. Sifu! Asta e șeful, mă. Ce-i Sifu? Shifu? De ce ai făcut șefule? Sibi. The Myriad tribe act on understanding of the greater good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. Ok. Oh, The Sifu is convinced that defeating the World Eaters and saving the Tree of Life is the only way to make the world a better place. He welcomes you to the Myriad Fort and introduces himself as the tribe's Sifu. But he was hoping you'd show up. The news of a vigilante Ronin on crusade crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 has preceded you. Vigilance? He heard you took out-of-date side against the scavengers in Bunker 101. It seems you believe in helping your next, and that's something you have in common. Oh. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. The Sifu says sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. Your Muma invented Wang Fu. Oh. Originally, it consisted of unarmed combat and the 6 weapons: the boomerang, the shuriken, the bow, the staff, the nunchuk, and the hook and chain. Myriad wants unity between the tribes. Their goal is understanding of the greater good and establishing a code of honor. If you believe there's some good in everyone, there's still hope for tomorrow. You'll unite the tribes and defeat the World Eaters to save the Tree of Life. They want to unite the tribes, defeat the world, and save the tree. Warning sets the game's end goal to save the Tree of Life. Choosing destiny for the defeated rivals, Sifu is limited to unite or subdue. He was hoping you'd join them.
You understand that there's no harm in doing good to others. The Sifu was waiting for something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can unite the other tribes. The one you should coerce first is the Jagni tribe. Their kin have run out of options and found themselves backed into a corner. Even those who desire peace have been forced to prepare for war. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. Interesant. Vezi cum centrul era... He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. Mă duc să-l bat. You both have gentle minds, so they want to wage a gentle war. A war that bonds as much as it breaks. Tells you not to be afraid. Your fate cannot be taken from you. Claim the rival outposts and earn the right to wield the tribe weapon. Once you've dealt with the rivals' outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with yours and let your kin share land again. Seeing you brings back his memories of the old village. He remembers your kind and unselfish soul and can sense you still have it in you, the will to do good. Anyway, the memories you make with your family are strong and can sometimes come to life. Passing the old village on your way to the first rival outpost might help. Nice. Bun. Hai să dau save, da? În zona țară of PC. Uite, o oră și 3 minute, ok. Oricum, până aici o să fie live-ul. Jocul... mi-a venit să și sughiși după am venit să ridicat. Ok. Jocul e foarte fain, mi-a plăcut. Deci cu siguranță o să mai continui. Și... s-ar putea să mai fac niște videouri că îmi vine cheful ăla să-l joc, să... vreau să văd ce se mai întâmplă, să mai evoluez. S-ar putea să fac și off-camera câte ceva, gen să fac level up și prostie. Încă nu sunt sigur, dar asta vedem, abia am început seria. Așa că o să las și eu live-ul ăsta aici, mulțumesc pentru atenția acordată și ne auzim data viitoare, pa, pa!